Bine v-am regăsit la un nou episod din Mortal Kombat X. Nu, astăzi o să facem e prima oară când mă joc. Da. Uite, scrie record în Mobizen. Ok. Fratele meu nu mă crede că filmez, dar în fine. Ok, da. Și nu. Da, asta. Nu știu. Stau să... Au, să se punească. Deci, e prima oară când filmez un joc. Aș vrea la asta să strângă 50 de like-uri. Maxim 50 de like-uri. 5 spațiu și un 0. Dați că nu merge și a trecut deja un minut și... Deci o să filmăm Minecraft. Să filmăm Minecraft. De ce să fie? E nimic. Norbi, vrei să faci o mapă de survival cu mine? Hai, te rog. Nu. Joci? Salutare toată lumea și bine ați venit la un episod din seria noastră de Clubul Minerilor. Dar lasă-l naiba pe Max. Max Caca. Și v-aș ruga să lăsați cât mai multe Da, like-uri dacă vreți în continuare. filmezi și tu. Data asta sunt singura Dio la abonat pentru că Marius este pe drum și o să vină imediat acasă. Așa. Ok. Dacă mai vreți să fac gen de asta, spun și mapă de parcurs de la ani, dacă îmi dați. Nu mai chiar, dar nu e zăpadă. Asta mă enervează cel mai mult. Nu e zăpadă. Ok. Cărbunii. Să ne facem un crafting. E prima mea oară când joc Minecraft. Opa. Și țoca. Nu, mi-au făcut un pickaxe. Wooden pickaxe. O să fac și un mod showcase. Cine vrea, cine nu, nu. Nu pot să vă bleg. Na, ok. Putem să iau și pe aici, nu mai contează. Am pus un mod. Cu șmecherie. Cum să zic, cărbunele se poate ieși cu stâlci de lemn. Un pic mai greu. Poc. Na. Cărbunele nu e prea folositor, mie îmi place mai mult emerald, pentru că mi-am pus un mod showcase armor din emeralde și toate porcăriile. Așa. Și ar trebui să ne facem un pat. Așa că numărăm oaia. Iau să... Oaie, vino la tata, ta, poc. Ok. Am luat-o. Uite încă una. Sper că e o oaie, da, e. Și mă showcase, am pus un nou mod cu pinguini.
uitat mult la Minecraft. Uite. Și facem un pe toți. Toți. Și joc pe Peaceful, nu mă întrebați de ce. Pentru că eu nu place să nu se consume tot mereu mâncare. Și să n-am mâncare și să încep să mor. Ok, stai că vedem unde ne crafting-ul a colonii. Ok, un pat. Îl punem aici. Da. Un minim. Și sunt 100% sigur că unii, dacă vedeau peștera așa, credeți-mă, ei făceau așa și băga toată apa în mină. Și a încercat să stupe, dar nu. Stilul meu e gata. Nu învăț. Și dacă vedeți așa, uita mai bine și așa, faceți blocul sus și dacă continuare să faceți până că intrați în mină. Zic cel mai bine. Să-mi faci un pickaxe. Cel mai bun program de filmat m-ați întrebat mult. Care e programul tău de filmat? Cum poți să faci programul? Vă recomand. Ce-a trecut prin fața mea? Vă recomand Mobizen. Ok. Face găinușă. Treci foc mort. Deci vom joca Mobizen. E cel mai bun. Suntem la loc. Da. Episodul ăsta o să-l facem de 10 minute. Dați-mă că nu e mai lung, dar trebuie să mă obișnuiesc și eu. Și o să fac mai multe minute când fratele meu joacă cu mine. Atunci mai distractiv în 2 decât în 1. Câte minute au trecut? Da, mă. Avem puțin minute, 3 minute și... Nu, și în timpul ăla o să încerc să fac o treabă. Dacă o să ne meargă Mortal Kombat, adică nu merge, dar să fac o treabă. Și cine nu știu, Samsung Tab se marcă cam greu din cauza Minecraft-ului. Cu grămadici sau băi. Și l-am luat de pe magazin Play Store, nu vă gândiți, l-ai luat de pe Aptoidos să aibă virus. Nu mai îmi place de tine, ești Aptoidos. Nu, fraților, l-am luat de pe magazin Play. La nu bagă virus. Doar un pic mi-am instalat. Că Minecraft-ul are virus 5 și chiar nu vreau să mi se viruseze tableta pe mine. Și mi-am făcut și un canal de gaming pe ea, deci da. Dacă vedeți profil Barta Adela, e mama mea, am făcut pe profilul ei, că pe profil nu, pe contul ei, pentru că contul meu nu merge, nu știu ce are. Mă lasă să pun parola, nu e parola bună, o să-mi fac un nou cont, o să-l pun pe asta pe YouTube. Da, deci, scuzați-mă, vedeți și să nu vă luați de mine că... Nu, dar nu zic că luați de mine, dar să nu ziceți, Edi, ai profil, ai nume de fetiță și gestia, ți-ai făcut cont de fată, nu. Așa e contul meu și gata. Da. Ok. Da. Am murit. Am murit. Am lămurit. Ok. Poate. 10 minute. Scuze, dar la